bine te-am găsit. Ce faci? Cum te simți? Robertică, nu-i frumos să te plângi la TV, că o să spună lumea, dar cine te-a obligat să vii? Nu te-ai săturat să te vezi toată ziua pe sticlă? Mai stai acasă, femeie, și tratează-te. Ceea ce sigur că ei au dreptate. Dar ce să fac? Am venit. Am o super... Știi că fără tine nu poate... Viața este pustiu. Pustiu. Da. Nu e, mă, Robert, mă, că nu e fără mine, e fără concurenți, că ei se joacă pentru premiu. Și atunci, cum era să le spun eu concurenților, nu vin că am o migrenă puternică, nu pot să învârt capul stânga-dreapta, că mă ia niște dureri din alea crunte, crunte, numai cine are migrenă știe ce e aia. Mai am și puțină febră, cum stă bine oricărui migrene, dar ce să facem? Noroc de machiaj, nu că pe bune, deci fără machiaj viața e pustiu. Pustiu, da. Da, pac, ți-a băgat un ruj roz, ți-a pus niște negru la ochi, zici că ești... Când e fapt în inima ta, numai tu știi ce febră zace. Repet, nu e despre mine vorba. O să fiu puțin mai moale și poate că n-ar strica să încerc să fiu puțin mai moale, că și așa sunt toată ziua întăritată și mă rățuiesc la voi. O las puțin mai moale, las pe ei să facă emisiunea și nu vreau să le ratez șansa de a câștiga marele premiu pe care îl vom oferi mâine, celui mai doi ca unul cuplu pe care îl căutăm. Doamne, nu știam că pot să vorbesc atât de moale și de încet. Aproape că începe să-mi placă. Și să văd că se poate viața să fie trăită și fără urlete, măi. Da, dar nu ești tu dacă nu ești. Da, dar nu, dar stă bine așa. E acel quelque chose. Quelque chose, da. Da, e ceva. Haideți să vă spun despre ce e vorba astăzi. În primul și în primul rând, intrați pe site-ul www.2ca1.tv și acolo veți vedea cele trei cupuri pe care noi le aducem astăzi în fața dumneavoastră, ca să fie